Panonia a fost locul de naștere al mai multor împărați romani din secolul al III-lea, iar provincia a furnizat un număr mare de trupe pentru armata romană. Ea corespunde aproximativ cu partea de vest a Ungariei, plus părți din Austria, Slovenia și Serbia. Zona este numită după panoni, un popor iliric. Ce spune Strabon în geografia referindu-se la iliri și panonieni, secolul I după Hristos. Paionia este mărginită de o parte și de alta mai întâi spre părțile tracice de Rodopi, de cealaltă parte spre nord de părțile ilirice, țara autariatienilor și cea a dardanienilor. Autariatae, popor iliric în zona munților Moraviei, este menționat de Strabon în Geografica ca fiind unul dintre cele mai puternice 3 popoare ilirice din Balcanii pre-romani. În urma înfrângerii din timpul invaziilor celtice din Balcani, secolul IV, o parte din Autariatae au rămas în Bosnia și au adoptat cultura celtică. Vorbind despre Iliria, Strabon spune: o parte din această țară a fost pustită de daci când i-au supus pe boieni și taurischieni, și anume popoarele celtice sub stăpânirea lui Critasiros. Deși dacii i-au distrus pe boieni și taurischieni, ei i-au folosit adesea pe scordischieni ca aliați. Strabon continua: restul țării în cauză este deținută de panonieni până în Segestica, actualul Sisa, Croația, și Ister la nord și est, deși teritoriul lor se extinde și mai departe în celelalte direcții. Orașul Segestica, aparținând panonienilor, se află la confluența mai multor râuri, toate navigabile, și este în mod firesc pregătit pentru a fi o bază de operațiuni de război împotriva dacilor, că se află sub acea parte a Alpilor care se întinde până în țara Iapatodienilor. Încheiem citatul din Strabon. Aceste evenimente au avut loc după moartea lui Burebista, fapt ce ne dovedește că regatul getodacilor era încă o forță în zona central-sudică a Europei la acea dată. Chiar dacă ilirii erau sub stăpânirea romană, dacii atacau imperiul. Ca să ajungă la iliri, dacii trebuiau să treacă prin Panonia. Prin urmare, controlau și o parte din acea regiune prin secolul I după Hristos, ajungând până la poalele Alpilor cu incursiunile. Să vedem cine locuia Panonia înainte de a fi ocupată de Imperiul Roman. Locuitorii Panoniei, panonii, numiți uneori paioni de greci, erau probabil de rasă iliră. Erau numeroși, astfel că în războiul împotriva romanilor puteau trimite în câmp 100.000 de oameni înarmați, afirmă Apian, istoric roman de origine greacă. Faptul că majoritatea scriitorilor greci i-au numit panoni și că Tacitus vorbește despre limba panonică ca fiind diferită de cea a triburilor germane, pare să favorizeze presupunerea că aceștia ar fi o ramură a panonilor traci care treptat s-au răspândit pe malurile Dunării și în limitele Italiei. Pompeius Strogus, secolul I înaintea erei noastre, citat de Justin, spune despre migrarea galilor în perioada 300-270 înainte de Hristos. Când pământul care a produs gali nu a putut să-i stăpânească din cauza creșterii excesive a populației, galii au trimis 300.000 de oameni ca izvor sfânt să caute noi așezări. Printre acești aventurieri, o parte s-au stabilit în Italia și a luat și a ars orașul Roma. O altă parte a ajuns în cele mai îndepărtate părți ale Iliriei și s-au stabilit în Panonia. Era un grup sălbatic și îndrăzneț, spune Pompeius Strogus, și continuă: după ce i-au supus pe panonieni, galii, adică celții, au dus mai mulți ani diferite războaie cu vecinii lor. Succesul încurajându-i, au mers în formații separate, unii în Grecia și alții în Macedonia, prin anul 279 înaintea erei noastre, distrugând cu sabia tot ce le era în cale. De fapt, este atât de multă teroare asociată cu numele galilor, încât chiar și regii, înainte de a fi atacați, cumpărau pacea de la ei cu sume mari de bani.
După ce au devastat toată Macedonia, celții s-au îndreptat spre Grecia. În 279 înainte lui Hristos, celții au jefuit Delphi, locul sacru grecesc. Scriitorii clasici înregistrează o migrație pe scară largă a celților la scurt timp după anul 400 înainte de Hristos. Această migrație i-a dus pe celți din Europa Centrală în nordul Italiei și Europa de Est. Celții transilvaneni au trăit într-o coabitare delicată cu dacii, influență reciprocă, așezări dacice în zona celtică, eventual înmormântări comune ale celților cu dacii, dar elita era de origine celtică. Aceasta a durat până în secolul al II-lea înainte de Hristos, când dacii par să-i fi subjugat și i-a alungat. Unii susțin că ar fi avut loc un proces de asimilare. Celții din Panonia au intrat din ce în ce mai mult sub influența boilor, ramura celților, care începuseră să se mute în zona din jurul Bratislavei, în deceniile înainte și după 300 înaintea erei noastre. Înaintarea boilor a fost oprită de regele dac Burebista în jurul anilor 60 înainte de Hristos. Burebista a reușit să-și extindă sfera de influență adânc în Panonia în jurul anului 60 înainte de Hristos, dar regatul său s-a prăbușit când acesta a fost asasinat de nobilii daci în anul 44 înainte de Hristos. Unul dintre principalele triburi stabilite în Panonia înaintea ocupației romane au fost eraviscii. Triburile celtice ale eraviscilor s-au stabilit în regiunea de vest a Panoniei în secolul 4 înainte de Hristos. Ei probabil au venit din nord și au cucerit zonele care erau anterior locuite de iliri. Se știe că erau foarte buni în prelucrarea metalelor. Eraviscii lucrau fierul, realizau bijuterii și obiecte din ceramică și chiar își băteau propriile monede din argint, fiind singurii dintre celți care își băteau monedă. În secolul I înainte de Hristos, eraviscii au înființat așezări mai mari, unele dintre ele fiind descoperite de-a lungul Dunării. Cultura lor a fost influențată de triburile ilire. După anexarea teritoriului de către Imperiul Roman în anul 11 înainte de Hristos, eraviscii și-au pierdut identitatea culturală și au fost asimilați cu timpul. Osii era un trib panonian și locuia undeva în munții Carpați, după spusele lui Tacitus. Unii istorii sugerează că osii au origini germanice, dar alții cred că ar fi celți sau daci. Tacitus scria că osii vorbeau aceeași limbă ca araviscii. Cucerirea romană a început în anul 35 înaintea erei noastre sub Octavian și s-a încheiat în anul 14 înaintea erei noastre, odată cu capturarea Sirmiului, Voivodina, orașul cheie din Panonia. Sub romani au fost construite și drumuri militare, în special unul de-a lungul Dunării și al doilea prin partea centrală a țării până la Sirmium. Romanii au făcut într-adevăr mult pentru a-i civiliza pe panonieni, dar în același timp au obținut mari beneficii de la ei. Vitejia militară a băștinașilor le-a fost de mare ajutor și a format întotdeauna o parte considerabilă a legiunilor romane. Pe la mijlocul secolului al V-lea, Panonia a fost pierdută de romani ca urmare a cuceririlor făcute de huni. La dizolvarea Imperiului Hunilor prin moartea lui Attila, țara a căzut în mâinile ostrogoților, de la care a trecut pe la anul 500 după Hristos în cele ale longobardilor, care la rândul lor au trebuit să cedeze avarilor Panonia în anul 568 după Hristos. Cu excepția regiunilor muntoase, țara e destul de productivă, mai ales după ce marile păduri fuseseră defrișate de Probus și Galerius. Înainte de acea vreme, lemnul a fost unul dintre cele mai importante exporturi ale sale. Produsele agricole principale erau ovăzul și orzul, din care locuitorii fabricau un fel de bere numită Sabaia. Panonia era renumită și pentru rasa sa de câini de vânătoare. Așezările băștinașe constau din paci, adică cantoane, care conțineau un număr de vici, sate, majoritatea orașelor mari fiind
de origine romană. În Panonia Superioară se afla Vindobona, actuala Viena, fondată probabil de Vespasian. Prin Panonia au trecut hunii, ostrogoții, gepizii, avarii. În secolul al VI-lea, Imperiul Bizantin a cucerit Panonia și a dormit asupra ei timp de mai multe secole. În secolul IX, Panonia a fost cucerită de maghiari, care au întemeiat regatul maghiar. Panonia a rămas o parte a Ungariei timp de câteva secole. În secolul al XVI-lea, Panonia a fost cucerită de turci, care au stăpânit-o vreme de 150 de ani. În secolul al XVIII-lea, austriecii au cucerit Panonia de la turci. Panonia a rămas o parte a Austro-Ungariei până la sfârșitul primului război mondial. După război, Panonia a fost împărțită între mai multe țări, inclusiv Ungaria, Austria, Croația, Slovenia și Serbia.